Rușii au vrut să încercuiască pe ucraineni la Bahmut, dar au sfârșit încercuiți. Ziua 422 a războiului din Ucraina. Recent, rușii au lansat un atac cuprinzător la nord de Bahmut și au reușit să îi împingă pe ucraineni din tranșeile care duc la autostrada Kromove, ceea ce înseamnă că au stabilit în esență controlul fizic asupra drumului. Consilierul șefului Republicii Populare Donetsk, Ian Gagin, a declarat că Bahmut a fost în cele din urmă încercuit, iar forțele ucrainene nu au capacitatea de a furniza provizii sau de a se retrage. Lucru care s-a dovedit a fi un fals. Pentru că, dacă ne uităm la imaginile din satelit, putem vedea că ucrainenii au dezvoltat o rețea extinsă de șanțuri în fața șoselei, în spatele și în împrejurimile șoselei. Acest lucru a fost făcut tocmai pentru astfel de dezvoltare, pentru a se asigura că rușii nu vor putea controla întreaga regiune prin simpla breșă a apărării într-un singur loc. Forțele ruse au deschis 3 linii de atac pentru a nu permite apărării ucrainene să lucreze sinergic. Drept urmare, 2 atacuri au fost respinse și un atac rusesc a reușit și au stabilit controlul asupra liniei de vest. Acest lucru i-a pus pe ruși într-o poziție foarte incomodă, deoarece sunt înconjurați de ucraineni. Imaginile geolocalizate au arătat că ucrainenii foloseau aruncătoare de grenade, trăgând în ruși din 3 părți. Un luptător ucrainean din batalionul Aidar a raportat că situația este sub control și, în cea mai mare parte, rușii sunt eliminați sau luați prizonieri. În fața dovezilor copleșitoare că afirmațiile privind încercuirea Bahmutului sunt false, oficialii ruși s-au confruntat cu o reacție și presiuni uriașe. Șeful forțelor Wagner a criticat autoritățile auto-intitulatei Republici Populare Donetsk pentru subminarea încrederii publicului. La scurt timp, șeful Republicii a făcut un apel oficial și a retras declarația despre încercuirea Bahmutului. Deci a fost o minciună. Ucrainenii au construit o linie de apărare foarte puternică în fața autostrăzii Kromove, care asigură că rușii nu pot stabili controlul asupra regiunii încălcând doar un punct forte. Descentralizarea apărării a permis ucrainenilor să imobilizeze atacatorii ruși și îi împiedică să atingă obiectivele tactice. O planificare atentă asigură că luptătorii ucraineni vor continua să primească provizii pe alte drumuri mai mici, deoarece, deși rușii s-au apropiat de ei, sunt situați în spatele dealului și nu au control vizual asupra terenului de la sud de autostradă. În timpul acesta, în Rusia, lupta pentru putere continuă între facțiuni. Clubul Patrioților Furioși l-a acuzat pe finanțatorul grupului Wagner, Evgeni Prigojin, că sprijină eforturile de înghețare a războiului din Ucraina. Fostul ofițer rus și naționalist înflăcărat Igor Girkin și clubul său au pus peste 40 de întrebări directe adresate Kremlinului, direct președintelui rus Vladimir Putin și comandamentului militar rus despre desfășurarea războiului din Ucraina, afaceri externe și lupte interne pentru putere. Girkin a întrebat de ce autoritățile ruse nu îl arestează pe Prigojin pentru apelurile sale directe de a îngheța războiul pe linia frontului actual, pe care Girkin l-a caracterizat drept apeluri de încălcare a integrității teritoriale a Federației Ruse. Girkin l-a menționat în mod special pe Prigojin când a întrebat cine a fost responsabil pentru retragerea Rusiei din regiunea Herson, operațiune supravegheată de fostul comandament al forțelor armate ruse din Ucraina, afiliat al grupării Wagner la acea vreme, generalul de armată Sergei Surovikin. Girkin și Prigojin au o ceartă de lungă durată, v-am mai spus despre ea, probabil ca urmare a competiției pentru patronaj, iar acuzațiile lui Girkin împotriva lui Prigojin ar putea fi o încercare de a discredita rivalul său. Această acuzație poate indica, de asemenea, că Prigojin a găsit un patron, posibil afiliat Ministerului Apărării al Rusiei, care susține înghețarea temporară a războiului din Ucraina din motive politice. Prigojin și-a restabilit public cooperarea cu Ministerul Apărării din Rusia și a recâștigat unele privilegii alocate de Kremlin la începutul lunii aprilie, după o ceartă de luni de zile cu comandamentul militar rus. Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura.